Organizatorii și-au propus să reînvie, să păstreze și să transmită obiceiuri străvechi, cântece și colinde nemuritoare, toate închinate marii sărbători nașterea Mântuitorului Iisus. Activitatea de astăzi s-a născut în vară, când m-am întâlnit cu domnul Nelu Stase, președintele Asociației pentru Promovarea, mă uit acolo, Patrimoniului Cultural Galați. Am un cor extraordinar de frumos, de bun, de închegat și căutam motivație pentru ca să dea un spectacol. Și a fost cel mai bun, cel mai apropiat moment este Crăciunul. Și din acest mic spectacol pe care l-am gândit pentru grupul vocal-instrumental Mugurel al Asociației pentru Promovarea Patrimoniului Cultural Galați, s-a născut prima ediție a festivalului de colinde, care se numește Cei din Argintie colindăm cu bucurie. Plină de emoții și de gânduri bune și mai ales pentru că facem o faptă bună. E un scop caritabil. Ce înseamnă pentru tine Crăciunul? Crăciunul e voie bună, suflet plin de bucurii alături de cei dragi. În cadrul festivalului au evoluat grupurile de colindători din comunele Berești, Braniște, Aice, Brătianu, Pechea și Piscu, dar și studenții ai Universității Dunărea de Jos. Spre deliciul participanților, în încheiere i-au încântat grupul vocal Mugurel. Se promovează colinda românească și aici sunt invitați copii și oameni din toată firea din tot județul Galați și asta ne unește. Cum e să fii frumos Crăciun? Frumos și câteodată greu. Ce-ți dorești din nou? Nu știu deocamdată, dar mă mai gândesc până. Ce urare ai face de Crăciun oamenilor? Să fie buni, să dăruiască și să rămână în țară de Crăciun și să nu plece. A fost foarte frumos. Colindele, încă se mai respectă tradițiile. Care... Ce înseamnă pentru tine Crăciun? Crăciunul înseamnă sărbătorile alături de cei dragi, alături de familie, de prieteni și acum chiar a fost frumos, chiar mi-a plăcut. Cum te-ai simțit cântând în fața omului? Am fost emoționată și mi-a tremurat vocea, dar până la urmă am descurcat. Lângă ușa unde nimeni nu se oprește, vine fiul dulce, singur și grăiește. Lângă vatra rece, unde nu-i o rază, vine fiul dulce, singur și se așează.